aș vrea să mă întâlnesc cu Domnul. Dacă vrei să te întâlnești cu Domnul din toată inima, viu este Domnul, că El se lasă găsit în seara aceasta. Dacă e o hotărâre sinceră și dreaptă, Domnul în bunătatea Lui se lasă găsit de unul ca mine, care nu merită. Strigă către El, prin cântare, prin rugăciune, și viu e Domnul că te ascultă, trăiască numele Lui. Haghi în saluri cu toată biserica. Aș vrea să mă întâlnesc cu Domnul, să-i spun a mea durere, să-i spun a mea durere, ce inima adesea mine geme. Ah, oare când Iisus? Ah, oare când Iisus te-ai întâlnit cu mine și voi putea tot dorul a ți-l spune. Ah, oare când Iisus te-ai întâlnit cu mine și tot dorul a ți-l spune. Aș vrea să mă întâlnesc cu Domnul. Aș vrea să mă întâlnesc cu Domnul. Să-i cer o alinare, să-i cer o alinare și să-mi scurteze zilele amare, și să-mi scurteze zilele amare. Doamne, avem nevoie de Tine. Te-ai întâlnit cu mine și-ți voi putea tot dorul a ți-l spune. O păstorul meu iubitul Iisuse, eu la Tine am venit-o, iartă-mă. De la Tine niciodată, Doamne, nu voi mai pleca. Dar primește-mă la Tine acum. De la Tine niciodată, de la Tine niciodată, Doamne, nu voi mai pleca. Dar primește-mă la Tine acum. Tu m-ai scăpat de la moarte. Haideți cu toate surorile. Tu m-ai scăpat de la moarte.
Doamne. Arată-ți dragostea, Doamne. Și ți-ai arătat în mine dragostea. De aceea niciodată, Doamne, nu-i uitam ce mi-ai făcut, căci pe mine păcătosul m-ai iubit atât de mult. De aceea niciodată nu-i uitam ce mi-ai făcut, căci pe mine păcătosul m-a iubit atât de mult.